Bună ziua! Bine ați venit în bucătăria mea! Vă prezint astăzi o rețetă de cozonac cu nucă și cacao. Pentru rețeta de azi avem nevoie de 1 kg de făină cu minim 12% proteină, 4 ouă, 4 gălbenușuri, 260 de grame de zahăr, 400 de ml de lapte călduț, 100 de grame de unt topit, 50 de ml de ulei, 60 de grame de drojdie proaspătă, coajă rasă de lămâie, o esență de vanilie, 3 plicuri cu zahăr vanilat și o linguriță cu sare. Pentru o umplutură ne trebuie 500 de grame de miez de nucă măcinată, 100 de grame de stafide, 2 linguri cu cacao, o esență de rom, 200 de grame de zahăr și 4 albușuri. Și pentru uns ne trebuie un ou bătut. Prima dată pregătim maiaua. Pisăm drojdia cu o lingură. Peste drojdie punem 4 linguri cu lapte călduț. Și o facem ca o pastă. Laptele trebuie să fie călduț, nu fierbinte. Apoi punem jumătate de lingură de zahăr și 2 linguri cu făină. Și amestecăm bine. Dacă iese prea gros, mai adăugăm puțin lapte. Cam 2 linguri. Lăsăm compoziția formată la loc călduț pentru 15 minute. Cât timp se activează drojdia, punem gălbenușurile peste ouă și le batem. Apoi punem zahărul și amestecăm. Adăugăm zahărul vanilat, coaja de lămâie, laptele și esența de vanilie. Amestecăm bine până ce zahărul se topește. Într-un bol mai încăpător punem făina. Peste făină adăugăm drojdia activată. Apoi adăugăm din compoziția cu lapte și ouă câte puțin. Și amestecăm. Începem frământarea aluatului cu mâna.
Adăugăm și sarea și amestecăm. Frământăm de fapt. Punem treptat și untul, câte puțin. Frământăm până ce se încorporează, apoi iar punem răsunăm aluatul pe blatul de lucru. Și continuăm frământarea. Adăugăm și câte puțin ulei. Este un aluat moale și foarte lipicios, dar la început așa trebuie să fie. Pe măsură ce îl frământăm, nu o să mai fie atât de lipicios și o să se poată lucra mai bine cu el. După 35 de minute de frământare, aluatul nu se mai lipește de mâini. Ungem bolul cu puțin ulei. Și punem aluatul. Îl acoperim cu un prosop curat. Și îl punem la loc călduț până ce facem umplutura. Într-un vas mai încăpător punem albușurile. Le batem în spumă cu ajutorul unui mixer. Adăugăm și zahărul treptat. Peste albușurile bătute punem cacao. Punem câte puțin și amestecăm. Punem și esența de rom și amestecăm. Apoi adăugăm nuca. O încorporăm bine în compoziție. Dăm umplutura deoparte. Ungem blatul de lucru cu puțin ulei și răsturnăm aluatul. Din acest aluat eu voi face 3 cozonaci, pentru că am tăvile puțin mai mici. Dacă aveți tăvi mai mari, faceți 2. Împărțim aluatul în 3.
Apoi fiecare parte în două bucăți, pentru că îi vom face împletiți. Întindem prima bucată. Întindem într-o foaie nici prea groasă, dar nici prea subțire. Cam așa trebuie să arate. Luăm din umplutură și punem pe foaie. Lăsăm marginile libere. Punem stafide. Și rulăm strâns. Sigilăm bine la capete. Dăm ruloul deoparte. Și continuăm la fel și cu celălalt. Apoi luăm rulourile și le împletim. Într-o tavă tapetată cu hârtie de copt punem cozonacul. Îl dăm deoparte și continuăm la fel și cu ceilalți doi cozonaci. După ce am format cei 3 cozonaci, îi acoperim și îi lăsăm la loc căduți la dospit o oră și jumătate. După o oră și jumătate cozonacii s-au dospit și acum îi vom unge cu ou bătut. Luăm cozonacii și îi punem la cuptorul preîncălzit la 170 de grade. După 50 de minute cozonacii s-au copt, așa că îi vom scoate de la cuptor. Îi lăsăm 15 minute așa în tăvi, apoi îi scoatem și îi vom pune pe un grătar. Au trecut cele 15 minute, acum îi vom scoate din tavă și le vom îndepărta hârtia de copt. Și îi vom pune pe grătar. Îi lăsăm așa până ce se vor răci complet. Cozonacii s-au răcit. Haideți să-i tăiem să vedem cum arată și la interior.
Mă bucur că ați urmărit rețeta de azi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like și să vă abonați la canalul meu de YouTube. Vă mulțumesc!